Mântuiește, Dumnezeule, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Cercetează lumea ta cu milă și cu îndurări. Înalță fruntea dreptmăritorilor creștini și trimite peste noi milele tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacurate, stăpânei noastre născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstită și de viață făcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitelor cereștilor netrupești puteri, cu rugăciunile cinstitului măritului proroc înainte mergătorului și botezătorului Ioan, cu ale sfinților măriților și întru tot lăudaților apostoli, cu ale celor între sfinți părinții noștri și ai lumii mardască și erari, Vasile cel Mare, Grigorie, Cuvântătorul de Dumnezeu și Ioan Gură de Aur, cu ale sfinților Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, Patriarhii Alexandriei și ale Sfântului Nifon, Patriarhul Constantinopolului, cu ale celor între sfinți părinților noștri, Nicolae al Mirelor Lichie și Spiridon al Trimitundei, făcător de minuni, Calinic Cernicanul, Iosif cel Nou, Ioreș și Sava, Antimi Vireanul, Iosif Mărturisitorul, Gelasie și Leontie, și cu ale tuturor sfinților, sfințiților, ierarhi, cu ale sfinților, măriților și marilor mucenici, Gheorghe, purtătorul de biruință, Dimitrie, zborătorul de mir, Teodor Tiron, Teodor Stratilat și Ioan cel Nou, cu ale Sfântului, Sfințitului Mucenic Haralambie, cu ale Sfântului, Marelui Mucenic Nichita Romanul, cu ale Sfinților Mucenic Sergie și Var, Ioan Valacul și Oprea, cu ale Sfinților Mărturisitor Ioan și Moise, Constantin Voievod și fiii săi, Constantin Ștefan, Radu și Matei, Anache, Sfetnicul, și cu ale tuturor sfinților bunilor, biruitori, mucenici, cu ale sfintei mucenițe Filoteia, cu ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Visarion și Sofronie, Ioan Antonie, Daniel, German, Ioan Hozevitul, Teodora și cu ale preacuvioasei Maicii noastre, Parascheva, cu ale binecredinciosului voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, a cărui sfântă pomenire să vârșim, cu ale sfinților și dreptilor dumnezeiești părinții Joachim și Ioana și cu ale tuturor sfinților, rugăm-ne mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși care ne rugăm ție și ne miluiește pe noi. Doamne, Doamne, miluiește!
cu care ești binecuvântat împreună cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.